Magistrații Instanței Supreme au admis în parte recursul procurorilor anticorupție și 6 din cei 8 polițiști cercetați în stare de libertate au primit mandate de arestare. Șeful punctului de trecere a frontierei Albița, Daniel Corban, și un alt polițist de frontieră au fost lăsați în libertate. Decizia Înaltei Curți de Casație și Justiție este definitivă. În urma acestei hotărâri a magistraților Înaltei Curți, numărul total al polițiștilor de frontieră de la Albița, care au primit mandate de arestare, a ajuns la 38. Aceștia sunt acuzați de luare de mită în formă continuată și aderare la grup infracțional. Potrivit referatului DNA, polițiștii vasluieni pretindeau și luau mită în mod direct, explicit, după ce constatau diferite nereguli la regimul juridic de trecere a frontierei de stat. Alții mai prudenți încercau să disimuleze actul de luare de mită și verificau sub birou pașapoartele în care era predată mita, ascundeau bancnota în palmă sau o luau cu un gest rapid, urmat de introducerea ei de regulă în unul din buzunarele uniformei. Polițiștii de la Albița erau dispuși să dea rest la mită și nu se sfiau să ceară țigări, alcool, gem sau croasante.